Unul din simptomele religiei astea, consumerismului și individualismului, este nemulțumirea. Într-o societate în care din toate părțile ești convins că importanța ta ține de ceea ce ai tu, tu nu ai cum să fii mulțumit, pentru că tu ești într-o permanentă cursă, într-o permanentă alergare, într-o permanentă dorință de a schimba decorul. Alergi de dimineață până seara, te epuizezi, vrei să fii în rând cu lumea, uneori chiar cu un rând mai sus. Asta se numește consumerism. Fraților, dar orice religie cere un sacrificiu, orice idol cere sacrificii. De aceea ești epuizat, iritat, bolnav, mânios, anxios, depresiv, nemulțumit și nefericit. Pentru că idolii nu te pot face fericit niciodată. Ei te storc și te aruncă la gunoi. Ei cer sacrificii, dau o dopamină de fericire temporară, ca apoi să ajungi la disperare. Există unul singur care nu cere sacrificii pentru fericirea ta. Știți de ce? Pentru că El însuși s-a sacrificat pentru asta. Și acesta este Iisus Hristos. El însuși s-a sacrificat pentru ca să te facă fericit în dar, prin har.